Cel mai bine vândut scriitor Lee Strobel aproape a murit acum 10 ani fiind mult timp în comă. Acea experiență avută l-a pus pe drumul cercetării pentru a dovedi existența vieții după moarte, chiar dacă înainte de asta nu dădea doi bani pe acest subiect. Strobel a devenit cunoscut pentru prima dată cu 10 de ani în urmă ca un vocal ateu și jurnalist care încerca să infirme creștinismul. În loc să reușească să nege existența divinității, l-a găsit în schimb pe Isus și și-a împărtășit experiența și descoperirea în bestsellerul din 1998, o carte cu titlul Cazul Isus. Noul său film documentar, numit în românește Cazul Raiului, bazat pe cartea sa, explorează propria sa experiență cu moartea și dovezile pentru viața de apoi. Aproape că am murit acum 10 ani. Soția mea m-a găsit inconștient. A chemat o ambulanță. Îmi amintesc că m-am trezit în camera de urgență și m-am uitat la medic. S-a uitat în jos la mine și mi-a spus, ești la un pas distanță de comă și la 2 pași de moarte. Și așa am zăbovit între viață și moarte acolo pentru o perioadă de timp, a spus Strobel. Am avut o afecțiune rară numită hiponatremie, care este o scădere severă a nivelului meu de sodiu din sânge. Deci, atunci când ești în acea stare, este o situație în care te afli între viață și moarte. Ca și creștin, acum, cred ce ne învață Biblia despre viața de apoi. Dar la acea vreme aveam acel echipament sceptic, deoarece studiasem jurnalism și dreptul, așa că tind să pun la îndoială lucrurile. Dar după ce mi-am revenit din asta, slavă Domnului, m-am gândit, știi, ar trebui să mă uit cu adevărat la care sunt dovezile care susțin ideea că există o viață de apoi, că noi într-adevăr o să trăim. Pentru că într-un moment ca acesta, nimic nu este mai important decât ceea ce se întâmplă când închid ochii pentru ultima oară în această lume. L-am întrebat pe Strobel ce l-a surprins cel mai mult când a început să caute dovezi ale raiului. Am fost complet surprins de dovezile și experiențele găsite în apropierea morții, a spus el. Eram un sceptic în privința asta. M-am gândit că poate doar o lipsă de oxigen a creierului provoacă halucinații sau ceva de genul acesta. Și ceea ce am descoperit este că au existat peste 900 de studii academice despre experiențele avute de unii în apropierea morții, publicate în reviste științifice și reviste medicale din ultimii 50 de ani. Este un fenomen foarte bine studiat și de The Lancet, care este renumitul jurnal medical din Anglia, a publicat un articol care a analizat experiențele în apropierea morții și spunea că nicio explicație alternativă nu ar putea explica acest fenomen. Strobel a spus, au existat oameni care au afirmat că au murit și că l-au întâlnit pe Isus. Are 1,5 metri, păr castaniu, ochi căprui, un chip simpatic și au existat unele fraude în acest sens. Am analizat doar cazurile în care au avut coroborări din mediul meu juridic. Am vrut cazuri în care oamenii au văzut lucruri sau au auzit lucruri pe care nu le-ar fi putut vedea sau auzi, dacă nu ar fi avut o experiență autentică în afara trupului. Strobel spune că exemplul lui preferat este al unei femei, pe nume Maria, care a murit în spital, a fost reînviată și descris ce s-a întâmplat după ce a înviat. Maria a susținut că a fost conștientă tot timpul, urmărind eforturile de resuscitare pe care personalul medical le făcea asupra corpului ei. Ea a spus că spiritul ei plutea într-un fel acolo în camera de spital, iar apoi duhul ei a plutit afară din spital înainte de a fi reînviat, iar duhul ei s-a întors din nou în corpul ei. Ea a spus, apropo, pe acoperișul spitalului e un pantof de tenis de bărbat și are culoarea albastru închis, este pe piciorul stâng. Are uzură în dreptul degetului mic de la picior, iar șiretul este bătătorit în tenis sub călcâi, Strobel a mai spus, așa că ei au urcat în grabă și au găsit exact așa cum a spus ea. În cartea mea și în film, documentăm aceste cazuri extraordinare. Extraordinar, într-adevăr și oportun. Pe măsură ce cultura se scufundă după impactul COVID-19, război și haos, Strobel crede că există o nouă generație care se confruntă cu moartea și caută cu disperare răspunsuri despre rai, iad și mântuire. El crede că documentarul lui îi va ajuta pe alții să se ghideze în călătoria vieții, oferind dovezi de care au nevoie pentru a îmbrățișa adevărul biblic.